Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru vineri, 15 mai. Să știți că este o zi în care începe să se simte luna nouă din Taur, care se va petrece la grad exact sâmbătă, 16 mai, undeva spre seară. Însă, e o lună nouă foarte puternică, spuneam eu. Uite, vineri e posibil ca fiecare să aibă o mică, mare încăpățânare dintr-un anumit punct de vedere, însă luna acolo să știți că totuși ne ajută, da? Face aspecte bune pe la noduri, ceea ce înseamnă că e o zi în care reușim să găsim echilibru, reușim să găsim practic o soluție și mai mult decât atât, tot ziua de vineri poate să vină și cu tot felul de vești care țin de bani, vești care țin de încredere, valorile noastre, tot ceea ce ține de stabilitate, adică în sfârșit începem să ne dăm seama că undeva e nevoie să schimbăm, să ne adaptăm noi situații. Însă, chiar și așa, e ziua lui Venus, Venus e prin Gemeni și face aspecte bune cu Marte și cu Chiron, care sunt în berbec, ceea ce înseamnă că poate să fie și o zi de vineri în care, știu eu, curiozitatea și dorința aceasta de a ști mai multe lucruri, de a studia mai mult valorile noastre pe noi, ceea ce ne deranjează, adică, uite, e un moment bun vineri, da? Și poate chiar și această lună nouă, e un moment bun să ne schimbăm viața, da? Știți că este o vorbă, când viața îți dă lămâi, trebuie să faci limonadă. Cam așa e și în perioada aceasta. Însă, uite, ziua de vineri vine cu arcana majoră, numărul 15, diavolul, care reprezintă o zi în care atenția noastră poate să fie îndreptată și pe atașamente posesive, poate să fie și o zi de vineri în care să ne dorim controlul asupra unei situații, asupra unui demers. Însă, chiar și așa, energia generală este lumea, da? Care reprezintă bucurie, împlinire. Este o zi de vineri în care avem parte de succes și da, poate să fie și o zi de vineri în care apar tot felul de vești liberatoare, putem să închidem tot felul de lucruri, însă tot ziua de vineri poate să vină și cu acel moment de pace, de liniște, adică poate să fie și un moment de renunțare. Spunem, uite, gata, renunțăm la relația respectivă, la încăpățânarea respectivă și încercăm să facem lucrurile diferit. Este despre a ne valorifica pe noi și este despre a renunța puțin la control, la critică, la stres și e despre a accepta lucrurile așa cum sunt. Da? Repet, este un an în care suntem în roata destinului sau roata norocului și mai mult decât atât, luna mai din acest an 2026 este despre a elimina, despre a distruge, despre a închide tot ceea ce ține de toxicitate în viața noastră, tot ceea ce ține de ideea de compromis, tot ceea ce ține de planul material, da, uite, pot veni cu niște, poate să vină luna mai cu tot felul de răsturnări de situații în viața fiecăruia, da? Și, repet, nu e o lună în care e bine să stăm așa și să încercăm să ne opunem acestui val din punct de vedere energetic, care vă spuneam eu că vine și care să știți că se amplifică în ultimele 10 zile din mai, da? Deci ziua de vineri e cu un miros de lună nouă, începe să se simtă luna nouă pentru toată lumea, repet, ea se simte vineri de dimineață, sâmbătă toată ziua și duminică până pe la primele ore ale dimineții, da? Deci cumva e timp suficient să se întâmple lucruri în viața fiecăruia. Bun, cam atât în mare parte. Hai să vedem acum și niște cărți oracol. Vreau să vedem ce spun frunzele de ceai, așa ca și energie generală pentru toată lumea. Și avem dealuri, da? Obstacole peste care vei trece. Deci poate să fie o zi de vineri în care reușim să trecem peste anumite obstacole. De asemenea, poate să fie și o zi de vineri în care vedem imaginea de ansamblu a lucrurilor și avem potcoava noroc. Deci e o zi cu noroc, o zi în care găsim soluții practice, soluții de durată, da? Nu sunt lucruri așa efemere. Și clar, cred că este o zi în care reușim să depășim un anumit impas. La baza oracolului, totuși avem niște lacrimi, da? E și despre o părere de rău, da? E ca și cum cineva a lucrat și a pus sufletul, a făcut ceva mult timp și abia acum, știu eu, se gândește serios să
fie, de ce nu, ceva mai intuitiv, da? E și despre a depărea rău după aceste schimbări. Acum să știți că este și un moment în care e complicat, da, să ieși dintr-o situație, poate să fie și o zi de vineri în care aflăm tot felul de vești care ne eliberează și care în egală măsură ne pot sensibiliza. Da. Bun, cam atât, da, dar poate să fie și acel moment în care fix atunci când simți că nu mai poți, fix atunci apare eliberarea, fix atunci apare soluția. Cam atât în mare parte. Vreau să discutăm pentru fiecare zodie ce se întâmplă. Aveți toată filmarea gratuită ori pe aplicația mea, acolo e mai ușor de intrat, ori pe site-ul meu, unde vreți voi, dar pe aplicație e mai ușor de intrat, o puteți instala de pe Magazine Play sau de pe App Store, depinde ce telefon aveți. Și de asemenea așteptați că intră și varianta nouă a aplicației, unde veți avea acces la mai multe lucruri, o să vedeți că e diferit. Momentan, din clipă în clipă, cel puțin acum când filmez eu, e deja trimis către aprobare, da? Pentru App Store pe iPhone, dar și pentru Google Play, pentru cei care aveți telefoane pe Android. Deci, din clipă în clipă, da? Cei care o aveți deja instalată, puteți să mai verificați dacă cumva trebuie să o actualizați, oricum o să primiți mesaj și în aplicație. Bun, și acestea fiind spuse, vă iubesc, vă îmbrățișez, vă mulțumesc celor care îmi sunteți alături și repet, pe aplicația mea vedeți fără reclame în timpul vizionării videoclipului, vedeți câte filmări vreți voi. Vă aștept cu mare, mare drag acolo, aveți și notificări, aveți și mesaje zilnice, aveți afirmații zilnice despre iubire de sine și de asemenea aveți tot felul de citiri pe care vi le puteți face, sunt articole și vă pregătesc și conținut diferit, care o să fie disponibil tot așa doar pe aplicație și pe site. Așa că vă aștept cu drag acolo. E foarte simplu, puteți să intrați și fără cont, da? Deci cei care nu vreți să vă faceți cont, puteți să intrați și fără. Când instalați aplicația, sunt acolo niște butoane și vă spune vrei cu cont sau fără cont și poți să intri în aplicație și fără cont. De asemenea, poți să-ți faci cont dacă vrei, da? Sau să te loghezi cu contul de Google, cum vreți voi, da? Cum vreți voi. Bun, și așteptați să se actualizeze, da? Pentru că în momentul în care va fi actualizarea, cei care sunteți și abonați la părțile bonus, aveți acces la ele și în aplicație. Vă logați cu același cont pe care îl aveți pe site și e fix același lucru. Da? Unde vreți voi, acolo vă uitați. Și repet, stați aproape că vă pregătiți surprize extraordinar de frumoase. Vă iubesc, vă îmbrățișez și ce să vă zic, vă doresc o zi de vineri cât mai frumoasă și nu uitați că în weekend, repet, avem luna nouă care este extraordinar de puternică din punct de vedere energetic. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi de vineri cât mai plăcută.